Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi trebuie să așteptăm la baia lui Shrek, adică cum ar fi să așteptăm la un rând, că avem nevoie să ne... Știți voi ce? Deci trebuie să cumpărăm bani, așa, nu știu. Uitați, gata, l-am trecut pe bacon. Poți să dansez? Unde sunt dansuri? Party? Ce party? Nu-mi trebuie. Oricum, dacă vreți să mă adăugați la Friends, căutați Sebi Roblox 23. Ok? Atâta. Da, Sebiul, I-ul de la Sebi să fie cu Y, vă rog, pentru că așa se face. Ok? Sper că ați înțeles. Oi. Haide. Na, că l-am trecut. Oh, de ce sunt la un bacon? What? Ce? Nu mai înțeleg nimic, gen. Ho, ho! Eu sunt pe locul 30. Haideți să întrecăm. Acum sunt pe locul... Bă, de ce m-am... Bă! Ha. Mamă! Hehehe, cine e? Serios? Hai mă, serios. Spână. Na. Deci mulțumim. Bă, bacon nu mă bate mereu, serios? Bă, supăr pe el. Mama, cum o stopt, mama. Stai, nu. Hihihi. Merry Christmas, le. Oricum, să nu uitați să vă abonați la Sebiit oficial, adică primul canal al meu. Acesta este al doilea. Și da, ok. Dar v-am zis să vă abonați. Vă las link-urile în descriere și tot. Ok? Dacă vreți să vă abonați. Și vă rog la amândouă canalele. Și vreau să facem o dată 10 abonați pe acest canal nou. Că mi l-am făcut nou așa. Știți voi, nu? Da, mi l-am făcut nou, fraților. Vreau să strâng mai mulți bani acum. Și... Da, să strâng mai mulți bani. Să strâng cam, eu vreau pe la 5 milioane. Ca să-mi iau bine. Ha. Sau pot să fac și 10 milioane. Eu pot să fac cel mai mult. Hai, 3 milioane. Oh, văd că m-am trecut ăsta. Ce-am făcut? Bă, fraților, ați văzut? Mamă, ce moment tare. Hai să mai așteptăm. Cineva a zis, oh, hello, man. Eu vreau să fac foarte mult. Acum hai să facem 10 milioane. Așa, gata. Bă, m-am trecut, gen. De ce m-am trecut? Ziceți-mi și mie, fraților. De ce m-am trecut? Na, am trecut eu pe ea. Hai mă, serios. Adică se strânge repede banii. Să știți că se strânge foarte repede. Acum îmi trebuie 10 milioane. Ar trebui să fac. Dar vreau să-l văd pe Shrek unde e. Hai că pot să-l văd dacă e. Păi, fraților, pot să-l văd. Cum să nu? Oh, hello, man.
De ce aud numai asta? Oh, hello, man. Aud niște voci. Dacă nu înțelegeți, dacă nu vedeți. Be, nu vrem să apăs pe aia. Mamă, verilor, ia uitați pe cine am aici. Ăsta e Danonino, care îl ține pe un băiat. De ce? Pisica Danonino. Ce mai că am pus și nume? La pisica Danonino. De ce zic așa? Vreau să fac 50.000. 50.000. Nu, vreau să fac 100.000. Nu 100 de milioane, că aici e M, deci M înseamnă milioane, dacă nu știați. Hai să așteptăm oricum se strâng așa, stăm așa frumos. Să vin ca gicile la noi, adică n-ați auzit nimic. Așa, și uitați-vă, fraților, în sfârșit de milioane. Și acum, uitați, easy. Aia, m-a întrecut Naruto ăsta, bă. E tare, fraților. Mam, haide, strângeți-vă, banilor, strângeți-vă. Oh, nișet, iar m-am trecut. Hehe, l-am trecut pe... Hai că l-am trecut pe Naruto, dacă... Mamă, autoskip 299 de Robux? De ce așa, mă, scump? Ăștia chiar caut bani. What the fuck? Nu, că gata, m-am supărat. Să vedeți voi ce vă fac. Că strâng bani acum. Fac 1 miliard. Pot să fac 1 miliard? Bine, întreceți-mă, fraților. Treceți-mă să vedeți ce o să vă fac. Ha, ha, ha. Trebuie să strâng doar 200.000. De milioane, scuzați-mă. Oh, hello, man. Să vedeți. Ia să vedeți ce tare o să fie. Fac 200 de milioane. Să vedeți ce tare o să fie. Ce troll o să fie. Sau poate 300 de milioane. Cine a zis că nu pot să fac atâta? Așa. Bă, de ce? Ce asta? Nu, Robux? Ca să dau ăsta? Nu, vreau. Sorry. A, da, iar fac ăștia la mișto. Hai să mai așteptăm și noi așa. Până facem 100.000. Milioane. Vreau să zic milioane. Cine mă întrece, mă, pe mine, mă? Ia să vedem. Dacă mă întrece cineva, nu-i bine. Bă, dar ce plictisitor e să aștepte aici, fraților. Bă, o să dau pe speed, dar o să vedeți ce o să fac. Pur și simplu o să aștept până se face 500 de milioane, gen. Hai să vedem dacă putem. 3, 2, 1, easy speed run. Dacă nu greșesc. Hihihi.
Gata, fraților, am făcut deja. Nu vine să cred. Și acum știți, momentul adevărului. Bă, fraților, cum mi-am întrecut. Bă, vere. Bă, ce tare a fost. Bă, ziceți voi de nu. Bă, a fost tare, n-ai ce să zici. N-ai ce să zici. 500 de milioane, am întrecut 1 miliard de oameni. What? Veri. Așa de funny este să aștepți așa. Bă, de ce? Păcat. Ce mă dați mă voi așa de ea afară? Bye, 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 bye. Deci până nu ajung acolo, eu nu mă las, fraților. Ia, vreau odată, ia uitați-vă, baia. Vreau odată la baie. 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 Deci nu mai pot. Vreau odată la baie. De ce nu merg odată la baie? Bă! Uite-mă, m-am trecut urât asta. Ia auzi. Oh, hello, man. Yes, hello, man. Îl întreg pe ăsta negru, fraților, sau nu pe această fată? Ia uitați. Dar asta e mama. Ce fac aia? Se bat în baie? Ce fac? Ce mai cam? Bă, nu cred că se bat în baie. Oh, am 500.000. Oh. Scuzați-mă. Haideți odată. Shrek Revenge. Ăsta. Ce este? Aha, păi trebuie să-mi iau Robux dacă nu știați. Să-mi iau Robux. Bă, veri, e prea greu. E greu să mergi doar la o baie. Eu pot să o culez pe aici, dar nu pot, nu mă lasă joc. Ca era mai tare, nu? Bă, da, fac 1 miliard. Ia stați așa, fraților, bă, stai să așteptăm, stați așa, fraților, 1 bilion, bă. 1 bilion am eu. Cine vrea 1 bilion de la mine? Vreau să adun 2 bilioane. Nu. 100 de bilioane. Pot să adun dacă vreau. Haideți. Când fac 2 bilioane, o să fie momentul adevărului, fraților. Momentul adevărului. Stați așa, doar așteptați așa. Bă, da, mă supără ăștia. Bă, de ce faceți, mă, voi așa? De ce faceți voi, mă, așa? Păi, ce am întrecut? Acum sunt pe locul 5, gen. Bă, iar mă întrec. Bă, vă dați seama? Chiar mă întrec? Cum bye-bye? Ce bye-bye? Nu aș ce niciun bye-bye. He. Bă, mă supăr iar. Eu vreau să mai strâng bilioane. Bă, e așa de tare. N-aveți idee cât de tare e. Dacă nu știați, jocul se numește ceva despre Shrek. O să vă zic eu la final. Sau pot să vă las în descriere jocul, linkul și puteți să-l jucați pe Roblox dacă vreți. Uitați, 2 bilioane. Așa. Se întâmplă, vere. Mamă, îmi trebuie 1 bilion. Dar sărac, nu am. Păi dacă ajungi la locul 1, ce faci? Trebuie să aștepți să iasă ăla? Sau cum? Dar ce fac că ea, mă, se bat? Că nu înțeleg nimic. Gen, ei se bat?
Ziceți-mi și mie, fraților. Dacă ajungi la baie, ce faci? Ăla pe primul loc, ce faci? Și asta, cred că face, băia, nu știu. Asta cred eu. La cum arată, da. E alb și negru. Oh, cred că știu că e negru și alb. Ai, nu, mă gândesc eu, fraților, mă gândesc eu la niște prostii foarte prostotești, gen, și nu e bine. Șirec. Dă-mi-l, Șirec. Ce face ăsta aici? Șirec. Haide, Șirec, de ce trebuie să aștept atât de mult, Șirec? Nu! Ce face ăsta? Vreau, Șirec, să văd pe Șirec. Vreau odată pe Șiric. Oare ce-ți faci? De-abia aștept. Mamă, mai am puține secunde. 2, 1. Salut! Yes! Salut, Șirec. Ei! Salut, Șirec! Stai, cine? Ce, bă, unde m-a pus ăsta, mă? Ce fac? Ce am? Unde sunt? Love Life. Ce mai ca, mă? M-a băgat la un film? Ce m-a băgat? Oh! Bă, ce tare! Bă, ce mai ca e asta? Cum dansează Șirec, măi? Bă, Șirec, ce dans ai? Ferească, domnul, ce ăsta? Pot să fiu eu ăsta? Living in 5 minute. Nu vreau. Da, și gata? Ok. Fraților, cam atât a fost acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și n-am ce să mai zic. Noi o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!